Am văzut că ați văzut un episod și marți. Și a zis, hai mă, de ce să nu vă dau? Că sunt cu minte. Bun, deci, Pop aici. Am 5.000 de ore în GTA San Andreas. Hai să vă arăt. Bun, în episodul acesta vom continua speedrun-ul și vom comite niște crime de gradul al treilea. Bun, hai să continuăm misiunile. Nu știu la care am rămas. Asta e misiunea în care o să facă ăștia drive-by pe teritoriul celor de la Balas. De la misiunea asta, tricul e să-i calci pe ăștia cu mașina, nu prea e altceva. Hai, cu speedrun-ul ăla nebun. Ne mișcăm bine, îmi place. Deja nu mai am viață, what the fuck. Băi, bă, mama lor. Easy, acum o să vină poliția. Două stele. Oh, mașina de poliție mereu se spawnează acolo. Cool. Am făcut căcat mașina. E misiunea când trebuie să ne împușcăm să-l salvăm pe Sweet cu o gagică. Ce mi se pare funny că niciodată nu se spawnează aici mașina. Spawnează pe stradă. Misiunea asta e easy. Pă, parcați undeva. Ho. A, nu, facem așa, ce pula. 1. 2. Da, bine că intră milogul ăsta în mine. Acum ne sună Sweet, ne urcăm o mașina asta. Aici o să apară un checkpoint. Hai. Milogul ăla s-a buguit, what the fuck. Acum de Sweet lua asta o palmă la cur. Nasty. Mamă, deja stai la misiunea cu Cesar Vial Pando. Asta e misiunea cu lowriderurile. Vă arată Pop pe o scurtătură. Facem aici dreapta. Îi dăm tare. Și out. Bine, mașina s-a dus drept. Aici poți să intri fără mașină. De ce a vomitat aia în fața mea? Așa, mi se pare că merge să... trebuie să o tunăm. Oh my God. E un trick cu savana, dacă apeși pe 2 ca să sară, gen, să fac hop și virez în aer, face un drift așa. Scurtătură, pe aici. Dreapta. Grijă la pomi. Pe aici. Căcat am făcut-o. Știu că mulți pe pistie ați avut problemă la asta. Dar vă învață Pope. Pauză. Options. Control setup, redefine controls, vehicle controls și aici aveți ăsta, special, lampis de control left, you got it. Normal să reiți din numpad, în caz că n-aveți numpad, ca mine, eu sunt sărman în tastatură de aia short, mi-am setat astea să le îndesăgeți, să înceapă bubuiala. Ni se urcă și curva asta mașina, să arivă la niște pixeli. Hai să vă fac ochii închiși o mare parte din asta, o mică parte. Bine! Gata, hai să deschidem. Mamă, de ce dracu stai răstignit așa pe mașină? West side! Stai aici că devine mai complicat. Mamă, ce mă închinuitești când eram mic. Pam, aici e mișto. Pam! Sare mașina. Sunt prea bun, mă! Cred că cu emisiunea cu OG Lock, da. Și-am aterizat. Ok, bun. Acum, aveți nevoie de un tech, un Uzi sau un SMG. O să-l omorâm pe ăsta early. Aveți grijă aici și trageți după el. Ce miloc pot să fiu? A, bine că... Hai milogule, hai. Aici putem să facem stânga. Uite, în calea. Da, miloaga. Deci mai e o secțiune aici unde putem să-l omorâm. Stânga. Și tragem după el. Sunt prea bun, mă. Acum trebuie să-l ducem pe milogul ăsta la Burger Shot. Mamă, băgam. Mai mult îmi ia să ajung la un checkpoint decât să fac tot jocul, să mor eu. Hai să facem misiunea asta la UG. Așa e, mă, trebuie să aștept. Hai să facem misiunea la Cesar. Bun, la misiunea asta la Cesar o să faci o cursă și aveți nevoie de un lowrider. Puteți să intrați pe strada asta și aveți în stânga un blade, adică ăla, și un voodoo aici pe dreapta. Alegeți ce vreți voi, eu iau blade-ul. Normal te învață Cesar pe unde să o iei și țipă la tine, keep up on, keep up, băgame. Mergem aici, facem stânga, să înceapă bubuiala. Aha, v-am zis, eu nu sunt ferit de accidente. Îi dăm a doua. Îi dăm a treia. Îi dăm a patra. Căcatul s-a mașina. Mi-a făcut și grind mașina pentru o secundă. Deci mă dau pe skate. Cât e ceasul? 19:42? Da, hai că o să aștept. Bun, s-a făcut ceasul. Bun, asta e misiunea când trebuie să furăm o dubă de pe plajă. Dar, vă învață Pope. E un trick ca să dai skip la tot dansul ăla. Prima și prima oară avem nevoie de un homie. Da, cu asta trebuie să dansăm. Uite, fac ăla de ce n-are picioare. GTA San Andreas cursed. Și acum facem felul următor. Mergem aici la intrare, spamăm F-ul. Homie-ul o să aibă intenția să bage în mașină. Când homie se bagă în mașină, mai spamăm de 3 ori. O dată, de 2 ori, de 3 ori. Homie-ul e locked. Mergem mai în față. Cam pe aici, hai să zicem. Crouch, punem ținta. Tragem în homie. Homie-ul e mort. S-a deschis dubă, ne urcăm în dubă.
Și ați dat skip la misiune. Easy misiune, nu mai trebuie să dansez cu miroaga aia. Ia uite sultanul. Vă sultanul ăla. Sunt cel mai puternic. Mergem să facem misiunile la Big Smoke și pe alea de la Rider le lăsăm mai la final. O să vedeți voi de ce. Ok, asta e misiunea când trebuie să-l alergăm pe un Vagos. Și grasul de Big Smoke obosește, că e milog. Of course. Bun, spamăm shift-ul acum. Mergem pe aici repede, mergem repede. Și aici e o șansă să-l omori pe ăsta. Ok, eu sunt milog și nu știu să trag. Uite-l aici. Bun. Uite pe Neilie, mâncața și pula ta. Neilie, hai că am plecat, că mă caută miliția. Ce-a fost asta? Oh my god, asta e misiunea aia cu trenul. Vă învață Pope cum să o faceți corect. Hai umflatule, hai. Mergem pe aici, grijă mare să nu cazi. Ho. Și sărim pe el. Așa, trageți în mine. Coaie. Reluăm. What the fuck, coaie? Ai, că nu mi-a ieșit nici asta. Mă mâncă pe mine în curs, o fac cu tricuri cu alea. Hai mă, hai! 2, 3, să-mi bat pula în gura voastră. Futu-ți misiunea, mă, tică e hoit. Nu mai vreau să aud ea. Ah, în sfârșit. Unde mă, Big Smoke? Ce trebuie să faci, mă? Dă-i skip, că nu mai pot. Next mission. Asta e misiunea în care ne împușcăm cu rușii. Bine, bine. Hău, n-am viață. Ăla, ce miloc pot să fiu. Repede, luăm ăsta. Bă, dar n-o să mori aici. Acum să vă zic sincer, mie îmi place secțiunea asta, dar e foarte lungă. Îmi plăcea când eram mic. Aveam ocazia eu să fac drive-by. Easy, le trage în cap. Fun fact. Vine tirul ăsta și dacă îi trage în roți, tot la fel merge. Acum poți să-ți faci level-ul mare la SMG. Trage sultanele astea. Aia de ce n-a bobuit? Imediat iau pe ăștia. O să dea drumul la un sultan aici. Of course. Nu i-a plăcut niciodată tremuratul ăsta de la San Andreas, n-ai ce să-i faci. Ăsta trage un glos și bubuie. 2. Îi vedeți pe milogii ăștia? Simplu, nu-i omorâm. Avem aici ceva mai bun. Oh! Hai mă, muriți și voi. E mișto misiunea asta, dar e boring. Acum mi se pare că înfurăm de la moșoad în casă cutiile. Hai să mă învețe Pope un trick. Avem nevoie de un SMG și de un sniper. Hai să mergem să le luăm. Bă! Acum mergem aici în downtown, de unde o să facem rost de un sniper. Aici după asta dă discuri, faci dreapta. De fapt intri în curte. Urcăm aici. Ia uite-l. Frumos. Ammunition-ul avem deblocat, pentru că prima oară când am început jocul v-am arătat trick-ul cu codul. Vezi episodul 1. Intrăm aici, luăm un SMG. Pam. N-am bani, băgameș. Ar trebui să omor un dealer de droguri. Ăla are mulți bani. Uite-l. Așa știam și eu. Oh, 3000. Bă, da, de ce mi s-a buguit ăla? În fine. Bun, în caz că nu știați, aici e un ammunition. Dă și mie un SMG. Cum salută românii în Franța. Done-moi. Să mai încarcă. Să nu zici că am luat crash. Futu-ți Dumnezeu! Hai că de data asta n-am mai dat crash. Ok, vă învață Pope să faceți misiunea când furați de la moș din casă? Corect. That's my homie, Mr. Wright. Can't stop me. Who can't? Whatever. Toate voice line-urile. N-am viața socială. Parcăm aici. Am intrat. Hai să dă... Nu! Fugălăgie, băgam. Vă învață Pope să faceți slide glitch. Pauză, options, display, advance, frame limiter, on. O să ne doară capul, dar trebuie să-și cam 30 FPS-uri. Deci, luăm SMG-ul care vi l-am zis mai devreme. Ne punem crouch și acum facem așa. Merge la moș în cameră, luăm sniperul.
și tragem în cap. Ce? Reluăm. Știu care e greșeala aici, trebuia să mă opresc. Să mergem cu altul. Ca să nu-l trezesc prima oară. Da, așa că putem să furăm toate creditorile. Încă două și plecăm. Hai, în mașină și acasă. Pauză, options, display, advance. Putem să dezactivăm asta acum. Deja mă durea cap. Parcăm cu spatele fără să ne uităm. Acum mă omoară că se despawnează Rider. Ăla a fost Rider. Bun, mă, nebunilor. Ne vedem la următorul episod? Păi cred că sâmbătă. Hai, vă pupă Pope. Cu camera asta lui de 4 FPS-uri.